salutare, sunt Cătălin Talent și cel mai bun doctor din România. Pot să consider că unul din rudele de gradul 3 s-a dus pe pulă și a murit. De aceea vom face o examinare rând pe rând. Haideți să luăm un exemplu de la această babă. Mergem înainte, după care am ajuns la capul ei și, bineînțeles, hai să o examinăm. O examinăm fața. Ce pot să spun? Această față la tinerețe era bună de pulă. Acum e o babă jlefuită care nici câinii, nici hingherii n-o fute. Și bineînțeles, haideți să întorcem bine capul să vedem dacă ni se scoală pula. Nu. Pula doarme în continuare. Mai departe. Hai și pe partea asta să întoarcem. Da. Are niște riduri. Ho, curent nenorocit. Bun. În drept. Bun. Dăm back. Deci fața nu reprezintă absolut nimic, sub nicio formă. Mergem mai departe. Așa. Întoarcem aici mâna. Ia să vedem. Da. La viața ei a fost o curvă, cu mult păr în palmă. Deci la viața ei a futut la labe asta cât o mie de labe. Cred că asta a avut în jur de 1200 de bărbați. Și vă dați seama, uitați-vă și voi cât păr are în palmă. Păi nici eu, dracu, n-am atâta păr în palmă. Asta cred că la viața ei s-a numit curva României. Asta este curva României Simona Halep. Asta este, ia uite. Asta s-a făcut la viața ei. He, he, campion pe sache. Bun, mergem mai departe. Hai să vedem. Unde mergem? Mergem și o examinăm pe spate, da? Hai să vedem. Da, e clar. Pe asta a călcat-o și trenul, a călcat-o 1200 de bărbați cu pula pe ea, deci clar, ți-a făcut o sandwich. Uitați-vă spatele ei, gata, m-a iritat, pur și simplu. Ce pot să spun? Un corp bine, natural, suspendat elastic pe o pulă artificială. Bun, mergem mai departe, hai să vedem, picioarele. Da, ce pot să spun? Are unghii tăpălate, nici dracu. Ce să facă, mă, cu picioarele? Păi voi credeți că eu sunt prost să-i fut picioarele? Voi credeți că eu sunt prost? Bă. Hai să examinăm un pic mai bine, da? Fiți atenți. Păi voi credeți că eu pe stradă când merg, voi credeți că eu sunt prost să mă uit la picioarele unei fete? Păi sunteți proști? Bă, proștilor, nu vă mai uitați la picioarele fetelor, că picioarele se dă deoparte, mă, tată. N-ai ce să faci cu picioarele. Îți bagi pula în picioare. Că te mai uiți așa pe stradă și vezi, wow, ce picioare sexoase. Păi astea numiți voi picioare? Păi nu vedeți, mă, ce crăpături cu jegă în pula mea. Voi ziceți că să fut o babă coclită și moartă? Voi sunteți cretini la cap? Păi uitați-vă, bă, sunteți dobitoși, mă. Bă, de fiecare dată când vă duceți pe stradă și vedeți o Wow! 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 Cine mi-a dat cu cărămida? Mi-a dat cu cărămidă, frate! Îmi curge și bali în pula mea că nu mai pot! Mi-e frică, duceți-vă dracului! Băi, mi-e frică de jocul ăsta, pe cuvântul meu! Deci nu mai pot! Da, mă atacă copiii, du-te dracului, mă, de aceea! Mi-a dat cu cărămida în cap, băga mi-a și pula! Bun, hai că am examinat-o, la revedere, am spus povestea destul. Hai, mă, ce trebuie să fac acum? Bă, pe cuvânt, jocul ăsta chiar mă sperie. Vezi că ai o cheie în vitrină, de lângă gunoi. În vitrină? Bișturiu, ce dracu e ăsta? Bișturiu. Unde, mă, că nu mi-arată cheia? Bișturiu.
Trebuie să bagi datele în calculator și după aia să-ți dea cheia. Acu e mai greu. Bun. Hai să mergem la calculator. Mergem la calculator. Da. Spunem așa. Câți ani avea? Ce scriu mă aici? Zi o leacă. Pe numele unde să dau? La nume?